română. Secția corecțională. Interpretează Nineta Gusti și Nicolae Gărdescu, artiști emeriți, Niculescu cadet, Nicolae Dimică. Spune-mi cum s-au petrecut lucrurile. Eu, domnule prezident, vine dumnealui la mine, care venea întotdeauna seara ca amic, încă era și dumneaei, care mi-este amică, și ați chemat-o dumneavoastră martoră, că a fost acolo și poate să jure cum s-a întâmplat. Las-o pe dumneaei, nu e aici. Dumneaei o să răspunză când o vom chema. Acum spune dumneata. Spui, a venit dumnealui. Dumneata m-ai chemat, am biletul dumitale. Tăcere. Dacă știam ce ștofă ești, nu te mai chemam. A venit și zice să nu mai învârtim masa, care vorbeam cu sora mea care a murit și ne spunea poezii de Eminescu și de Victor Cucu. Cu sora dumitale care a murit? Da, la spital de piept. Ieșise din azil și îi plăcea poeziile. Și o iubeam foarte mult. Eu o băgasem la azil, că aveam protecție. Și când vorbeam cu ea, păi toată noaptea o visam. Cum vorbeai cu ea? Că dumnealui învârtea masa. Mi-a spus că e fericită și s-a întâlnit acolo cu mama, mă sărută dulce, dar mama nu poate vorbi că e în altă parte. Am zis că a trecut iar în incarnațiune. Tăcere! Și dumneata credeai? Cum să nu crezi dacă vorbea masa? Ceasul și cu inelele, cum ți le-a luat? Fără să știu, era mediu, domnule, s-au spiritizat. Tăcere! Tăcere, inculpatule, de nu vrei să nu-ți agravezi situația. Spune, femeie. A venit seara și zice că a învățat acum să arate și persoana, dar nu cu masa. Zice că l-a învățat niște profesori de la minister, de unde face acum pe popi. Zice, dezbracă-te. Scoate tot ce ai, ori de metal, ori de imitație. Și eu am scos ceasul și lanțul, care l-aveam cadou de suvenir de la un mătușea mea, și cu medalionul, o șuviță de păr de la sora mea și inelele. Și le-am pus pe masă lângă lampă. Să vă spui și Tincuța, că poate să jure. Și zice dumnealui Tincuții, zice, tot du-te dincolo. Și-a băgat o nodăiță ailaltă și-a încuiat ușa. Și să nu vii până nu te-om chema. Încă Tincuța râdea de noi, dar dumnealui Aș avea alte motive, să vedeți. Și după ce am pus ceasul cu lanțul și inelele pe masă, m-a legat la ochi și m-a pus să stau într-un picior. Și-am stat așa. Am stat preț ca la un sfert de ceas. Și zice... Nu e adevărat! Nu e adevărat! Taci! Da, șarlatane, care nu te-am crezut pentru ca să fii până într-atâta să râzi de o biată femeie ca mine. Și după ce am stat așa, domnule prezidente, mi-a amorțise piciorul și îmi făcea urechile vu, că mi-era și frică, că spusese că o să vie sora mea. Dumnealui zice... Ai adormit? Zic, da. Zice, bine. Mi-a venit așa un fel de amețeal. Zic, o să mai ție mult? Zice, nu mișca. Și am auzit odată, puf, în lampă. Și ușa, buf. Și parcă am văzut pe sora mea. Am țipat și am căzut jos leșinat. Când m-a deșteptat Tincuța, ia-l pe domnul de unde nu e. Caută ceasul și inelele în sus, caută-le în jos, necăieri. Avocatul ex officio al apărării are cuvântul. Domnilor magistrați, voi fi scurt. Spiritismul, această sublimă știință a viitorului, este încă în fașă. Ca orice copil în fașă, poate face și greșeli. Nu-i mai puțin adevărat că viitorul este al lui? Inculpatul, din greșeală, în stare impersonală de mediu, a avut o mișcare de somnambul. A luat ceasul și celelalte adevărat, dar a făcut-o involuntar. Era într-o stare de absolută irresponsabilitate. Știința modernă ne-a dat destule lumini asupra irresponsabilității. Toată asieta sistemului nostru penal trebuie deschimbată.
Iată marele cuvânt al științii moderne. Irresponsabilitate, impunitate. Tutelă, da, nu pedeapsă. Ești responsabil, poți să-ți permiți din când în când o greșeală de care în urmă ipso facto nu ești vinovat. Ori clientul meu nu e responsabil pentru că n-a știut ce face. Dar de ce le-a pus amanet la cofetărie? De rușine. Feteți, domnilor magistrați, de rușine. A, pe poate avea rușine un om responsabil? Nu? Eu, deci, cer achitarea, sau dacă nu, măcar circumstanțe atenuante. Bravo! Tribunalul admite circumstanțe atenuante și condamnă pe inculpat la 6 luni închisoare și 25 lei cheltuieli de judecată. Și să-mi dea înapoi și obiectele, domnule prezident, obiectele spiritizate și pe care le-a reîncarnat la cofetărie.